Vreți ca Rusia să fie la graniță, să-mi atace copiii, să vă atace vouă copiii? Voi înțelegeți logica? Aveți vreun dram de responsabilitate în dumneavoastră? Primiți ordine de la Putin și normal că Putin nu-și dorește o strategie serioasă de apărare. Strategia de apărare a României pentru dumneavoastră ar fi să ne punem tavă pentru ruși, cel mai probabil. Strategia de apărare a dumneavoastră când vine vorba despre corupție poate să primească răspuns doar prin faptul că ați dat milioane de euro la Realitatea TV. Doamne Ianca Alexandrescu, așa știți voi să răspundeți, cu responsabilitate, furând banii românilor. Aveți tupeu acum, în această ședință care este despre apărarea copiilor noștri, dumneavoastră să spuneți că dăm banii de la gura spitalelor și de la gura copiilor, nimic mai fals. Ne apărăm râul și neamul aici în România, dând bani și ajutând pe cei care sunt în jurul nostru. Rușine să vă fie, sunteți niște trădători!